Vă salut, dragi prieteni, bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Suntem aproape de finele lui martie. Într-adevăr am avut foarte mult de lucru acasă. N-am tăiat pomii până acum, pentru că v-am spus că în grădinile mici și mijlocii eu tai pomii atunci când ei stă să plece în vegetație. Pentru că, din punctul meu de vedere, atâta timp cât n-am o intensivă, o livadă foarte mare, pentru mine este un lucru minunat. Mi-am luat aici un stencil sau o parte dintre ele, pentru că azi vreau să lucrăm la mărul acela pe care am făcut noi tăierea pomilor pentru începători. Și eram eu foarte contestat acolo, că ce face mărul, cum o face mărul. Ia uitați voi mărul ăsta cât de plin de rod este și a rodită fiecare an, încă din anul 2. Dacă nu mă înșel, anul acesta este tăiere în anul 5. Și așa în mare, în viteză, mai explicăm câte ceva și vă arăt și vouă cum îl tai, pentru că pe ăsta vreau să-l filmăm în fiecare an până ajunge el matur. Iau un pic camera, vă arăt pe unde a făcut formațiuni de rod, pe unde a diferențiat mugurii, după care, în timp ce îl tai, vă explic și soare frumos, dumneavoastră vă simțiți bine, vă relaxați, eu îmi fac treaba și cred că este un lucru minunat. Haideți să luăm puțin camera și să vă arăt ce s-a întâmplat cu el încă din anii în care l-am tăiat prima dată. Iertați pe aici ce mai sunt nailoane și așa mai departe, v-am spus că voi face curățenie, dar renovări. Știți dumneavoastră că atunci v-am spus eu că am eliminat prima dată centru, să fac puțină lumină. Am o oarecare problemă aici, este puțin cam apropiat, dar am eu o soluție la asta, din cauza că mi-l umbrește acel prun și am avut aici niște salcămi pe zonă, dar nu este o problemă asta. Important este că noi avem, ce avem noi aici? Rod, burse de rod, vetre de rod. Deci este plin de vetre de rod, vedeți? Ia uitați. Deci este plin. Ia uitați. Deci peste tot, vedeți? Peste tot este plin de formațiuni de rod. Da? Deci el s-a comportat bine, optim. Ia uitați cum s-au garnisit toate aceste ramuri de schelet cu formațiuni de rod. Ia uitați. Da? Ramuri de rod în devenire, ramuri de rod propriu-zise. Ia uitați ce garnisiri frumoase are și probabil că vedeți toți acești muguri mai umflați așa, sunt muguri floriferi, da? A încercat el să o ia puțin mai de nebun în sus aici. V-am spus, nu vă uitați la acești pruni, este pentru umblul la căței. Voi planta alții mai mici în toamnă. A început să plece puțin spre lumină, pentru că așa este situația. Uitați acolo din salcămii care au mai rămas. În schimb, ce voi face eu azi? O iau că de început și elimin tot ce am vertical. După ce elimin ce am vertical, rezolv anumite conflicte pe care le găsesc prin pomi, ramuri care calcă, ramuri care umbresc. Și după aceea revin puțin să dau un nivel, să dau o oarecare simetrie, pentru că aici văd că el tot tinde să meargă și eu vreau să las un nivel cam atât de mare pentru a-l tăia și a putea culege fructele cât mai bine din el. Iată, ia să încercăm să dăm puțin camera mai în spate, da, ia să găsim o poziție puțin mai bună, chiar un pic mai în față, așa, și ne apucăm de treabă. Deci v-am spus prima dată, umblăm și dumneavoastră faceți la fel atunci când tăiați. Luați tot ceea ce este vertical, tot ceea ce crește vertical, viguros în sus, eliminați la un nivel, la o simetrie, adică la un nivel cum? Nu le eliminați aici și lăsați acel cep. Nu, dumneavoastră eliminați numai la transfer, da? La transfer sau la inel. Aici cum am o formațiune de o ramură de rod, am tăiat la un transfer. Aici, în această parte, voi tăia automat la inel, da? Deci unde nu avem și nu vom face transfer, tăiem pur și simplu la o formațiune de rod fără nicio problemă. Iar unde avem cu ramura mamă, tăiem la inel. Da? Eliminăm tot ceea ce este vertical din acest pom. Așa. Chiar dacă ceva nu vi se pare în regulă atunci când tăiați, mai întâi tăiați ce este vertical și după aceea imediat o să vă detaliez eu cu foarfeca de ramuri groase ce este de făcut. Pentru că cu siguranță veți avea tendința atunci când începe să tăiați ce este vertical,
veți avea tendința să intrați și să începeți să tăiați și alte alea pe acolo și așa mai bine le lăsați așa cum le vedeți dumneavoastră. Pentru a înțelege mai bine. Întotdeauna, în momentul în care intri în coronamentul pomului și ai eliminat ce este vertical, vei observa că pe cât posibil pomul se va elibera oarecum de ramuri și vei vedea mai bine în interiorul lui. Deci am eliminat tot ceea ce este vertical și acum intru pe interior să elimin concurența, să elimin ramurile care vin una între alta, care umbresc, care fac diferite probleme pe aici prin coronament. La măr întotdeauna tăiem la inel, adică tăiem lângă ramura mamă, pentru că dacă lăsăm cep, va dezvolta. La sâmburoase, la prână, la astea alte, lăsăm cep pentru că este foarte important acest aspect. Așa. Deci, prima fază, eu am cam terminat. Da? Deci am tăiat tot ce este vertical, deja parcă a luat un pic de culoare, nu? Luăm camera, vă arăt puțin, după care punem înapoi camera și vă arăt și ce fac în partea de sus. Cum am spus, deja și-a schimbat puțin culoarea. Deci am încercat pe cât posibil să tai doar ce este vertical. Chiar dacă aici, de exemplu, eu nu am o tăiere corectă. Pentru că se vede pe aia că nu este corect, da? Dar eu mai întâi, dacă am eliminat vertical, și asta vă sfătuiesc pe dumneavoastră să faceți, veți vedea mai bine unde sunt problemele în pom. Și acum vin cu foarfeca de ramuri groase și voi face tăieri la un nivel, cât de cât, simetric, prin transfer. Adică tăierile voi face unde am transfer către o ramură de rod. Cum este în acest caz, aici am o ramură viitoare de rod care merge, din păcate, spre interiorul pomului și nu-mi trebuie și ar trebui tăiat. Da? Deci ăsta e primul lucru care s-ar face. Dumneavoastră trebuie să caracterizează pomul oarecum, da? Deci am tăiat. Dar mie ce rămâne aici? Îmi rămâne un ciot. Și atunci eu vin cu foarfeca de ramuri groase și o elimin din această zonă, da? La un transfer, pentru că aceasta am o ramură de rod aici, se duce într-o parte care îmi convine mie, e totul minunat, da? Aici am formațiune de rod și aici uite cât de frumoase, cât de plină e de rod. Dar din păcate se duce puțin cam sus față de unde vreau eu. Da? Și la acest moment eu vin și fac o tăiere de transfer, chiar dacă am eliminat din rod și am lăsat aceste formațiuni de rod pe această ramură de schelet. Uitați. Da? Aici am o altă ramură la care am un rod acolo. V-am spus că mărul în general fructifică în părțile terminale. Și teoretic, dacă aș vrea aici să prelungesc ramura de schelet, adică să prelungesc șarpanta în sine, să măresc coroana, îmi permit să fac o scurtare. Dar nu voi face acest lucru. Voi face tot o tăiere de transfer la acești muguri, la aceste formațiuni de rod. Și voi elimina pe aceasta de aici și am lăsat ramură de rod. Și totul e în regulă, da? La fel vin și pe această parte. Observați că acolo am această ramură care merge spre interior. Am ramură de rod, formațiuni de rod acolo. Este aproximativ la același nivel cu aceea. Le voi lăsa pe acestea două principale și o voi reduce pe asta de aici, cum v-am spus dumneavoastră, da? Pe partea cealaltă avem formațiune de rod, avem transfer acolo. Pe partea asta, aici avem o problemă, da? Avem o formațiune în această zonă. Vom face o tăiere de transfer fără nicio problemă și vom încerca să rezolvăm conflictul ăsta de aici, da? Vin imediat, elimin la inel. N-am ținut foarfeca cum a trebuit, așa. Și de aici voi elimina și voi lăsa ca această ramură de rod să meargă în acea zonă. Ce facem cu asta de aici? Este pe interior, chiar dacă are ramură pe el, pe ea o eliminăm, da? Ea a avut o ramură aici verticală, am tăiat-o, dar văd că nici asta nu își face treaba și voi veni și voi elimina cu firăstrău de aici, pentru că nu pot cu foarfeca. La fel am aici o problemă, da? Deci o avem de eliminat pe aceasta și pe aceea de acolo. Și mergem mai jos în coronament. Și luăm fiecare ramură de semischelet, ne uităm pe ea, avem aici, facem, la fel cum am spus, o tăiere de transfer și voi face o scurtare la o mugure pentru că vreau să o ia puțin în această zonă. Da? Aici la fel voi face o scurtare, aici voi face o tăiere de transfer la element de rod, mai jos aici merg și fac, haideți că nu știu cum țin foarte bine camera și o elimin pe aceasta pentru că va veni și va călca
în aceasta de aici. La aceasta fac o scurtare la un mugure pentru prelungirea ramurii de schelet. Aici pur și simplu scurtez din prima, elimin ceea ce este vertical și aici și aici. Păstrez această șarpantă pentru că merge într-o zonă în care vreau eu, dar o scurtez la o mugure care am eu nevoie pe această zonă. Ne mai uităm în coronament. Avem aici o formațiune, o ramură de rod, da? Dar avem această bursă, această vatră de rod frumoasă aici și de aceea pe aceasta o elimin pentru că îmi calcă în ea. Aici, de asemenea, este aceeași situație. Da? Mai avem verticalul acesta și le eliminăm și pe acesta. Mai avem două probleme mici aici. Da? Și mamă, gata pomul. Ne ducem și în etajele inferioare. De exemplu, aici nu-mi place ce se întâmplă. Le elimin pe toate. Formațiune de rod chiar aici. Aici văd că avem bursă, vatră de rod. Asta pleacă ea mai de nebun așa. Da? Și pe asta o eliminăm. Dăm putere pe această vatră de rod. Aici, da? Aceasta, chiar dacă merge puțin spre interior, o las anul acesta să văd ce se întâmplă. Mai am un conflict aici, scurtez. Da? Se bătea cu vatra cealaltă. Și cam... Și mai facem aici o scurtare la element. Și cam așa arată pomul nostru, da? Acum fac ceea ce am promis cu foarfeca și fac această tăiere de transfer în această zonă. Și acolo unde n-am putut să elimin cu foarfeca pentru că au fost două crescute, voi elimina cu fierăstrău pentru că mi este mult mai ușor, da? Nu este foarte puternic axul pomului și de aceea se mai mișcă. A rămas cealaltă, o elimin cu foarfeca pentru că nu este de putința asta și cam acesta este mărul nostru. Și acum îl vom mai filma dacă avem timp și ne ajută Dumnezeu să fim sănătoși. Îl vom filma la vară, să vedem câte mere a produs și ce anume a făcut. Vă spuneam eu într-un material, mai vezi câte ceva mic din când în când, se mai întâmplă pe acolo. Spuneam într-un material de-al meu sau mai multe, că mulți au tendința de a degarnisi total, adică ramurile acestea de schelet, acestea groase, să rămână viguroase, puternice, goale, chele, da? Și să avem doar în partea terminală niște zmicele lăsate, niște nuieroși și așa mai departe. Dar, într-adevăr, aspectul e frumos, dar nu e util. Păi ne interesează să avem fructe, că de aceea tăiem pomii fructiferi. Haideți să încerc să vi-l arăt și așa puțin 3D, poate vedeți forma care a luat-o sau astea, că atunci când tai corect, vei avea și o formă simetrică destul de ok. Uitați, deci se vede, da? Și cam acesta este mărul nostru. Da? Deci, el are o încărcătură suficientă de rod, fără probleme. Păcat că nu se vede, poate vedea 3D, adică să vezi înclinația și orientarea fiecăruia în parte. Și așa cum vă spuneam eu, în acele situații în care degarnisesc, foarte mulți degarnisesc, eu nu contest pe nimeni, eu vă spun și vă arăt ceea ce știu eu și ceea ce fac eu și eu întotdeauna am avut fructe pe masa mea. Și roade ale pământului și fructe și, cel mai important, au tunele sănătoase, neprea stropite, așa pentru că la ce ar mai merita efortul. Doar de umbră am prunii, care i-am lăsat, da. Deci, mulți nu înțeleg că în pom au loc niște procese fiziologice, niște procese normale ale pomului, da? El se hrănește și face fotosinteză. El lucrează prin frunze. Și de aceea trebuie să existe un echilibru între partea de fructificare și vegetația pomului propriu-zisă. Pentru că fructele nu ar lua naștere dacă n-ar exista frunzele. În frunzele acestea se face tot procesul acesta al pomului, tot ceea ce se întâmplă și toate procesele fiziologice ale pomului se face în partea vegetativă. Și după ce el și-a întreținut funcțiile, va da fructele, care fac semințe pentru a se înmulți, chiar dacă nu-și moștenește gena. Și cam despre asta este vorba. Așa că anul 5, dacă nu mă înșel, nu mai știu exact, deși dacă e anul 6 nu e nicio problemă, îl mai vedem când va face fructe, da?
pomul care l-am urmărit încă de la episodul cu tăierea pomilor pentru începători. Dragilor, apucați-vă de treabă, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!